dumneavoastră și după aia poate continuăm muzica și multe experiențe. Deci mă cheamă Tibi, ea este sora mea Virginia și am creat un nucleu, un grup de tineri care lucrăm să construim o coaliție internațională care va lupta contra proiectului de la Roșia Montana. Această coaliție va include organizații din toată lumea, organizații comunități românești din toată lumea și chiar și din România. Deci, una dintre primele activități pe care vrem să le facem, la care lucrăm acum, ar fi o expoziție de poze internațională, care se va desfășura în toată lumea, deci este internațională, în simultan. Deci vrem să atragem atenția la media ca să popularizeze acest eveniment care se va desfășura deci în timp de câteva zile sau chiar o săptămână în toată lumea. Deci, Verge o să treacă cu o hârtie și un creion și cine vrea să participe, persoane care sunt utilizatori de internet și sunt abili cu tehnologia asta, dacă puteți să vă dați e-mail-ul să intrăm în comunicare cu noastră. Deci avem nevoie de persoane ca să strângem poze de pe internet, poze despre Roșia Montana, care sunt făcute de artiști sau de fotografi amatori. Să intrăm în contact cu acești artiști și fotografi amatori ca să ne lase să publicăm sau să expunem arta lor. Vrem să intrăm în contact cu comunități române din toată lumea care ar putea să organizeze această expoziție de poze și să ne coordinăm împreună ca să facem un eveniment global. După care să anunțăm media în toată lumea și inclusiv de România să mediatizeze acest eveniment. Deci avem nevoie de persoane pentru a strânge aceste poze, pentru a comunica cu lumea, pentru a renforța această comunitate. Avem nevoie de persoane care să se ocupe să organizeze expoziția în diferite orașe din Canada și din alte țări. Deci dacă vreți să ne ajutați, ar fi bine. Bravo acestor tineri! Și ce vreau să mai spun? Trebuie să aducem mulțumirile noastre lui Rodica Manole și lui George Mergelea.